revedem, prieteni! Sunt Florin Cătan, împreună cu Dita Debner. Vorbim despre tot ce trebuie cunoscut, despre naștere, despre sarcină. Am vorbit data trecută despre semnele prevestitoare ale travaliului, ce trebuie să facă viitoarea mămică, cum percepe viitorul copil această perioadă. Vreau astăzi să discutăm despre nașterea propriu-zisă, despre expulzie, ce înseamnă, de fapt, o naștere naturală. O naștere naturală pentru mamă este un efort. Este un efort foarte mare, iar în funcție de cum și cât de mult s-a pregătit pentru acest moment, ea va putea resimți nașterea ca pe ceva frumos și împlinitor sau foarte dureros și provocator de suferință. Diferența dintre aceste două senzații este efectiv pregătirea psihică și emoțională. Corpul se pregătește singur pentru naștere, dar faptul că noi femeile am uitat cumva cum se face asta, cum naștem, și pentru că și societatea și mediile din jurul nostru ne arată altceva și ne spun că nașterea este complicată, o boală în care trebuie intervenit și așa mai departe, mama nu mai are instinctele și percepțiile ancestrale de a vedea nașterea ca pe ceva firesc. Și atunci, de acolo vine diferența aceea foarte mare, în care femeile unele nasc foarte ușor și rapid și fără durere sau fără senzații acerbe de durere, iar celelalte femei care de obicei au parte de nașteri medicalizate, acelea suferă efectiv pentru că acolo durerea este acerbă și de fapt teama lor cea mai mare este că nu știu cât mai durează și în cât timp scapă de acea durere acerbă. De aceea este foarte importantă pregătirea. Am văzut la un moment dat în unele postări pe Facebook că scriau probabil niște bărbați că nașterea este ca și cum ți-ai rupe 64 de oase în același timp în corp, ceea ce este o aberație. Nu se poate vorbi despre același prag de durere, pentru că să zicem că ruperea oaselor este o suferință fantastică, pentru că este o intervenție din afară și e vorba de integritatea corporală a întregului nostru trup și de durere pentru că ceva acolo se rupe. Pe când dacă nașterea este lăsată în ritmul ei, în ritmul copilului, în ritmul mamei, aceste lucruri nu se întâmplă pentru că hormonii nașterii ajută mama să treacă peste să zicem, acel inconvenient fizic pe care îl resimte, pentru că, da, într-adevăr, copilul trebuie să treacă printr-un pasaj destul de îngust. Dar asta corpul știe să gestioneze foarte bine. Până la urmă am ajuns în situația, în zilele noastre, să fim educați, să fim naturali. Deci, practic, ne-am îndepărtat de starea asta de a fi naturală, de a ne asculta corpul, de a avea încredere în natură, și trebuie să fim reeducați în a fi noi înșine, în a fi naturali. Da. La ora actuală, femeia modernă suferă de prea multă distragere a atenției asupra corpului ei. Ea este învățată de când e mică, de la mama ei sau de la rude sau de la prietene, că nașterea este ceva groaznic și că doare foarte tare și că trebuie să fugi de această durere pentru că nu e gestionabilă și provoacă suferință. Există popoare care și în ziua de astăzi își nasc copii fără niciun fel de probleme, senzații de disconfort, ci pur și simplu o fac. Sunt femei care se află în Asia, în Africa, în triburi, da? Care nu au nevoie de pregătire psihică pentru naștere, pentru că ele nu au acele influențe negative din partea tuturor care trăiesc pe lângă ele, că nașterea ar trebui să fie ceva foarte dureros sau foarte oribil. O suferință, efectiv. Și atunci femeile acelea nasc foarte ușor și foarte rapid și fără atâta hai să vorbim despre naștere, hai să ne pregătim și hai să facem ceva. Nu, pentru ele este firesc. Ele încă și ascultă instinctele, sunt încă legate cumva de corpul lor, de natură, de tot ceea ce este firesc. Noi, care nu mai suntem atât de apropiate de natură, trebuie să reînvățăm acest proces și de aceea e atât de importantă nașterea, pentru că
Foarte multe femei mă întreabă, dar de ce trebuie să ne pregătim pentru naștere, dacă tot spui că corpul se pregătește singur pentru naștere? Pentru că noi blocăm corpul prin mental. Corpul nostru nu face ce vrea el, ci execută efectiv ordinele pe care le primește de la creier, de la minte. Și atunci, dacă mintea noastră este îmbibată cu programe negative despre naștere, cu suferință, cu durerea acerbă, cu toate aceste povești, normal că corpul execută. Sunt legi universale care funcționează. Și atunci, de aceea putem și înțelege de ce o femeie simplă poate să-și trăiască nașterea într-un mod foarte ușor și foarte frumos. De exemplu, sportivele de performanță în ziua de astăzi au problemele, să zicem, cele mai frecvente în sala de naștere. De ce? Pentru că ele fiind învățate să facă performanță cu voință, adică să antrenate cu voință, da? Ele în fiecare zi sunt motivate să mai facă încă 1 kilometru în plus, da? Alergare sau știu ce performanță fac. Ele fac totul pe bază de voință. În momentul nașterii, noi nu ne impunem voința. În momentul nașterii, noi trebuie să ne abandonăm și să lăsăm corpul să nască și să nu blocăm mental, cu mintea. Nu vreau, nu îmi doresc, nu vreau să controlez, pentru că asta facem noi, controlăm cu mintea în viața de zi cu zi. În momentul nașterii, de aceea și femeile cu performanțe sau femeile în funcții de conducere, care rezolvă de fapt toate problemele în viața de zi cu zi, cu voință și cu impunere și cu reguli stricte și așa mai departe, ele au probleme pentru că nu știu să se abandoneze și nu știu să-și asculte corpul. Au impresia că dacă ele conduc procesul nașterii, îl ajută. De fapt, îl încurcă. Și aici am greșit și eu la prima mea naștere, pentru că, și eu fiind o femeie foarte mentală, am crezut că pot să controlez totul de la cap la coadă, programându-mi când trebuie să am contracții, controlându-le, numărându-le și așa mai departe. Părerea mea este că toate aplicațiile care există acum pe telefon, da, de a controla contracțiile, să vezi cât durează, din cât în cât timp vin, nu sunt pentru acel moment. Sunt pentru cel care acompaniază nașterea, dar nu pentru femeia care naște. Femeia care naște trebuie să taie acea legătură mentală cu creierul, ca să poată să-și lase corpul să-și facă treaba. Ea nu are nevoie să numere, nu are nevoie să se controleze, să controleze procesul nașterii. Și, de fapt, aici este toată finețea și toată psihologia nașterii. Nu trebuie să controlăm acest proces și nu putem să-l controlăm. În momentul în care vrem să luăm controlul asupra acestui proces, îl bruiem. Și asta nu se înțelege, din păcate. De ce le este atât de frică femeilor să nască? E un lucru învățat. E un lucru deja învățat de când suntem copile. De exemplu, dacă ascultăm doar mamele noastre care ne povestesc cum au născut și cât de greu au născut și cum erau să moară la naștere, pentru că cam asta este povestea, pentru că generațiile noastre toate au fost născute forțat sau blocat sau noi copiii am fost luați de lângă mame, deci traume peste traume, abuzuri peste abuzuri pentru copii și pentru mame. Toate mamele din generațiile noastre și-au trăit experiența nașterii ca pe ceva foarte traumatizant. Și atunci se imprimă în subconștientul chiar și colectiv al femeii, dacă ne uităm și în istoria nașterii, o să vedem groază de a naște, pentru că de-a lungul secolelor femeia a avut parte de experiențe foarte traumatizante. Au fost secole când femeia nu avea dreptul să fie asistată la naștere pentru că se considera că era ușuratică pentru că a ajuns să facă copil. Nu era asistată decât de medici foarte prost pregătiți. După aia a fost momentul în care totuși nașterea s-a mutat în spital și era la modă
anestezierea femeii cu cloroformă, da, exact în momentul expulziei, când ea de fapt își rata efectiv propria naștere, deși expulzia mai durează foarte puțin față de travaliu, da? După aceea, copilul luat de lângă mamă, despărțirea aceea nefirească care nu ajuta nici mama și nici copilul, deci traumele sunt majore și deja au zeci și sute de ani de practică traumatizantă pentru ei. Vorbești de traume, vorbești de abuzuri, poate fi puțin nevoie de nuanțare, abuzuri emoționale, abuzuri psihologice. Abuzuri psihologice, da, și emoționale. Fizice au fost efectiv mulți ani de zile. Femeii era frică să nu moară la naștere, pentru că nu avea asistență medicală, pentru că nimeni nu o băga în seamă. Era ca o pedeapsă dacă rămâneai însărcinată și trebuia să faci un copil. Toate lucrurile acestea s-au imprimat efectiv în subconștientul colectiv al femeii. Și acum foarte, foarte greu găsești o femeie care, fără pregătire emoțională și psihică, să nu aibă niciun fel de frică față de naștere. Pentru că a fost indusă frica asta ani întregi. Și atunci e normal ca orice femeie să aibă frici legate de naștere. Eu mi-aduc aminte cum am reacționat eu când am rămas însărcinată pentru prima oară. Am zis, fraților, pe mine m-au anesteziați, îmi scoateți copilul, la revedere, nu vreau să aud de nicio naștere, nicio durere, am frică de ace, mi-e frică de dentist, nu vreau să am de-a face nimic cu durerea. Mi-era frică de suferință. Și de aceea este frică femeii de suferință, pentru că ea nu mai știe că corpul ei poate da naștere fără suferință. Da, cu anumite senzații de disconfort, că nu e ca și cum mergem la un ceai și vorbim. Aici trebuie iarăși nuanțat diferența între durere și suferință. Exact. Durerea nu doare. Durerea la naștere nu doare. Este o senzație, în momentul în care copilul ajunge în vagin, el compresează acolo restul organelor și ocupă foarte mult loc. Și senzația femeii este că trebuie să le expulzeze. Acea senzație este senzație de plenitudine, de a simți că dacă acum împingi, o să, nu știu, o să explodezi. Senzația aia de presiune foarte mare asupra perineului, acelea sunt senzațiile de durere. Bun, mai sunt poate senzații de durere de spate sau în momentul contracțiilor. Dacă femeia nu este suficient de relaxată, contracțiile dor. De ce? Pentru că mușchiul uterin nu poate să facă acea mișcare de tras în sus și împins, pentru că femeia e încordată. Și când tu realizezi o mișcare cu un mușchi care opune rezistență, normal că doare. Cele mai multe femei își experimentează nașterea ca pe ceva foarte dureros, pentru că ele de frică, în momentul în care simt prima contracție, se contractă ele. Pentru că nu știu ce să fac. Pentru că nu știu ce se întâmplă cu corpul lor. Foarte multe femei nu știu ce e aia să se rupă membranele, să înceapă contracțiile, cum se simt contracțiile. Sunt femei care, de exemplu, aseamănă contracțiile cu durerea de menstruație, care nu e fiziologică, în fine și aceea are o cauză emoțională și ar fi bine să o rezolvăm până la naștere, dar se aseamănă. Dar haideți să ne gândim, o contracție durează 20-30 de secunde, aceea de dilatare. Cele de expulzie durează mai mult, dar alea sunt altă senzație. Deci durerea, să zicem că e foarte bine și ușor gestionabilă dacă mama este relaxată și pregătită. Și atunci, asta e diferența între suferința acerbă a unei femei care se simte prinsă într-un moment care îi provoacă suferință și nu știe cum scapă și când scapă și dacă scapă cu viață, da? Pentru că sunt senzații care te duc la un anumit prag, da? Dacă ea e relaxată și știe că ăsta este mersul și că așa funcționează lucrurile se relaxează și atunci nici ea nu percepe durerea ca și pe o suferință acerbă. Asta este diferența. Asta poate fi cauza pentru care foarte multe mame, viitoare mame, aleg să nască prin cezariană, să scape de această suferință. Asta este motivul numărul 1 pentru care femeile care
nu știu că trebuie să se informeze ele și nu știu că puterea aceea este în interiorul lor, ele aleg cezariana din start, cum am și ales eu. Înainte să încep să citesc despre cauzele care afectează bebelușul în funcție de ce fel de naștere alege mama, despre nevoile copilului, despre nevoile mamei, despre toate aceste lucruri de care nu se vorbește nicăieri. Noi vorbim doar despre senzațiile, adică știri de senzație. O mamă a născut în urlete, pentru că asta vedem la televizor. Și atunci informarea începe în altă parte. Eu personal încă n-am văzut nici un film care să se prezinte o naștere așa cum prezinți tu. Mama să fie relaxată, mama să fie liniștită. Sunt toate secvențele pe care le vedem în filme, soțul e lângă, eventual mai leșină din când în când, și mama strigă, urlă, îl înjură, contract, da. Așa. Îi se cere să facă contracții și mama epuizată. Deci astea sunt imaginile care ni se induc de când suntem mici. Însă, există foarte multe filmulețe foarte frumoase despre nașteri. Nașteri în apă, nașteri acasă, nașteri chiar și la spital cu personal medical care susține acest proces fiziologic normal fără a fi grăbit și biciuit și hai repede, repede. Există, dar nouă ne este și frică să mai căutăm pentru că imaginea noastră generală este cea de care povestești tu. Și atunci, normal că în momentul în care te bucuri că ai rămas însărcinată, primul gând e, aoleu, cum îl nasc. Și aici începe. Din toată discuția asta rezultă că un factor important în a crea acest mediu liniștit, calm, de pace, și un factor important e și mediul spitalicesc sau mediul în care se realizează nașterea. Cum poate influența medicul, moașa, asistentele care asistă? Pentru că eu știu din experiență cum se practică în spitale, în maternități, în mare majoritatea lor, o sală de naștere cu mai multe paturi, mese sau pat de naștere, nu este o imagine, nu este un mediu apropiat de ce povestești tu. Tocmai aici trebuie să schimbăm ceva. Și degeaba vorbesc eu mult și spun multe lucruri și dau informațiile. Puterea este în mâinile cuplurilor care ei sunt clienții acelor maternități, pentru că nu sunt bolnavi, nu sunt pacienți, da? Deci, cine este regele? Clientul. Deci, ei ar trebui să ceară tot mai mult, tot mai des, pentru nașterile copiilor lor, un alt fel de tratament. Și există, chiar și în România, locuri unde poți să ceri și obții timp, pentru că noi asta cumpărăm, de fapt, timp. Noi nu vrem intervenții medicale, pentru că știm că interferează cu procesul fizic natural al nașterii. Deci noi dorim să fim respectate, să ne fie respectate corpul și să ne dea timp. Și nu avem pretenții să ne asiste medicul de, eu știu, la toată nașterea de poate 2 zile. Vrem doar să fim asistate de cine e acolo, dar să fim lăsate în pace. Deci, femeile care se informează și care își asumă propria naștere, ele nu doresc altceva decât să fie lăsate în pace și să fie asistate. Atât. Nu cerem mai multă atenție, nu cerem mai multe intervenții. Deci, noi ușurăm foarte mult munca pe care, de obicei, cei implicați într-o naștere o prestează, da? Pentru că ei așa au fost învățați. Hai să o naștem și pe doamna, că să scăpăm repede, că e pe tură, trebuie să ieșim, să o rezolvăm și așa mai departe. Nu, noi vrem să fim lăsate în pace. De aceea femeile aleg, de exemplu, în ziua de astăzi, să rămână mai mult acasă și să se ducă la spital doar pe ultima 100 de metri ca să nu mai poată să intervină. Deci în loc să ni se acorde acel timp în care să stăm liniștite și să nu ne streseze nimeni, la spital noi trebuie să cerem asta ca să se și întâmple. Nu pot să cer eu pentru următoarele 10 milioane de femei care vor naște, ci fiecare femeie
trebuie să ceară asta. Și există locuri în care cererile noastre au fost ascultate. Și sunt medici care au văzut acest model că funcționează în străinătate, s-au întors în țară și îl aplică și aici. Deci sunt oameni care și-au dat seama că o naștere, sunt medici care sunt impresionați de femeile care își asumă naștere și care vin pregătite și sunt impresionați de efectiv de nașterile care au loc, fără intervenție. S-ar putea ca unii dintre ei să nici nu fi văzut vreo naștere naturală în ultimii 10 ani, pentru că toate nașterile naturale sunt de fapt doar vaginale, adică intervenim la maxim, supramedicalizăm nașterea și atunci, da, este doar o naștere vaginală, dar nu e naturală că a fost lăsată femeia și nu s-a intervenit și procesul nașterii decurge firesc. Foarte multe femei care își propun să nască natural, care, să zicem, poate nu sunt 100% convinse că pot și nu se pregătesc 100% cu psihologic sau emoțional, dar ele își doresc foarte mult o naștere naturală, ajung totuși la cezariană. Și lumea se întreabă, oare de ce? În primul rând, pentru că nu au susținere. Nu sunt susținute. Atâta timp cât noi nu putem merge la un spital cu un plan de naștere în care să ne expunem dorințele noastre, care să fie ascultate și respectate în funcție de cum evoluează procesul nașterii. Dacă, bineînțeles, intervine ceva, normal că se salvează vieți și nu mai mergem după planul de naștere și dorințele noastre. Dar dorința oricărei femei ar fi să-și trăiască propria naștere în ritmul ei, în ritmul copilului. Și atunci, eu spun așa, 90% din blocajele ale unei nașteri, când se aude că i s-a blocat travaliul, nu s-a mai dilatat, a avut contracții, dar nu se dilata. Toate aceste blocaje sunt emoționale. Adică femeia, în momentul în care se blochează din anumite motive. Un motiv este întotdeauna pentru că nu și-a prelucrat fricile, nu poate să se dilate pentru că ea este încordată. Un alt motiv este nesusținerea ei din partea spitalului sau din partea celor care asistă nașterea, pentru că ei nu au încredere că așa ceva funcționează, pentru că n-au mai văzut nașteri fiziologice decât poate la populația romă care merge naște repede și pleacă, dar acolo li se pare normal. De la o femeie civilizată nu se întâmplă așa ceva pentru că ele cer alte lucruri. Ei, toate aceste chestii puse cap la cap influențează foarte mult starea mamei. Dacă mama este relaxată și vine destinsă la maternitate și acolo are parte de o moașă care nu s-a trezit cu dreptul, femeia se blochează pentru că tot zenul ei dispare pentru că cineva a lătrat la ea. Și foarte greu îți mai revii după un astfel de incident în care cineva țipă la tine sau te bruschează sau se poartă cu tine ca și cu un om. Deci încă mai există spitale în România unde femeia este legată de mâini și de picioare să nască. Este incredibil, dar este adevărat. De ce? De ce este? Pentru că așa fac ei. Pentru că ei consideră că nașterea trebuie să se întâmple pe spate, care este cea mai proastă poziție, că femeia trebuie legată, că ei trebuie să stropească cu betadină, să dezinfecteze, adică sunt niște proceduri standard care n-au nicio logică. Cum n-are nicio logică nici faptul că bebelușul este despărțit de mamă timp de 6 ore, după fiecare spital în parte, da? Aceea este procedura standard. Când întreb de ce este despărțit copilul de mamă 6 ore, ți se răspunde, i-am rămas stupefiată, pentru că facem curățenie. Și mă gândeam așa, zic, oare ce curățenie trebuie să faci? Să speli pereții? Ce trebuie să faci 6 ore? În care, în alea 6 ore, ce face copilul fără mama lui? Plânge, e disperat, unde a ajuns, de ce nu-i mama? Deci, toate lucrurile astea le privim cu prea multă nonșalanță și cu prea multă inconștiență. Adică noi provocăm niște traume datorită unor lucruri care nici măcar nu sunt firești. Îmi vine acum în minte o idee pe care am avut-o într-o altă discuție, faptul că nașterea nu este o boală.
sarcina nu este o boală și implicit nașterea nu necesită, dacă nu este o boală, nu necesită automat o medicație. Asta în condițiile în care nu există situații, într-adevăr, care Limită. să necesite intervenție medicală. Corect. Cum spuneai tu, peste 90% dintre sarcini și nașteri pot decurge nemedicalizat într-un curs firesc natural. Da, dacă mama e pregătită. Dacă se și urmează dacă are cursul susținere. firesc. Da. Și atunci, în capul meu, e o idee, zic eu, destul de simplă. Secțiile, maternitățile trebuie văzute sau trebuie să funcționeze puțin diferit față de o secție de spital, de o clinică, unde nu avem medicalizări, nu avem intervenții brutale. Acolo se știe că pe acea secție de maternitate, de naștere, de obstetrică, trebuie lăsată femeia în cursul ei firesc. Fiecare femeie e în stilul ei, are propriul travaliu, care diferă ca durată, ca intensitate, ca și manifestare. Și cu toate astea nu trebuie intervenit. E real ce spun? E real ce spui. Trebuie perceput altfel și lumea medicală și oamenii să înceapă să aibă încredere că pot merge la un spital, la o maternitate să nască, pentru că sunt lăsați să nască firesc și natural. Da, am avut astfel de proiecte cu câteva maternități din țară și pot spune că se poate, dar foarte greu. Și culmea e că medicii care sunt pro și ne ajută și ne susțin și colaborăm cu ei și sunt câțiva medici, îi numărăm pe 2 mâini, care sunt trup și suflet și care iubesc femeia și nașterea și o respectă și au nu știu, cred că e într-adevăr menirea lor să fie obstetricieni. Deci cu acei oameni ți-e mai drag să lucrezi și să-i cunoști, să vorbești cu ei, pentru că îi vezi că sunt înflăcărați, nu sunt blazați că a mai venit una și a mai născut și vrea bio, da? Oamenii aceia, culmea, că sunt linșați de propriilor colegi. Și acolo am avut cele mai mari probleme cu cei mai mulți. Toate proiectele noastre, care au fost poate 2-3 ani, au funcționat și poate unele mai funcționează, primesc cele mai penibile feedback-uri de la propriii lor colegi și sunt discreditați și puși la zid că fac așa ceva și că țin cu femeia și nu cu sistemul. Și atunci, da, mai trebuie câțiva zeci de ani în care efectiv acei medici, pentru că toți care sunt așa, au lucrat pe afară, au lucrat în străinătate și au văzut cum funcționează lucrurile acolo și au acceptat că putem face și ceva de genul acesta aici. Ai spus un cuvânt apropo de sistem. Să nu ascultăm sistemul, să ne uităm la om. Să ne uităm la mamă, la viitoarea mamă, să ne uităm de ce nu la viitorul tătic, care și el drepturile lui să asiste, să participe, să susțină, să fie folositor în felul lui. Știi la ce se uită medicul când te duci prima oară la el să-i spui că ești gravidă? Păi se uită la analizele tale, nu se uită la tine, ce mai faci, cum mai faci, dacă te doare ceva, dacă ai inconveniente. Fă analizele astea, uite ce ai prenatele, la revedere, asta e consultația. Femeia pleacă de acolo, n-am aflat nimic. Femeia are nevoie de informații pe care nu o să le obțină niciodată de la un medic, pentru că nu este firesc să cerem aceste informații de la un medic. Aceste informații le primești de la un educator prenatal, de la o moașă, de la o dula. Pentru mine este foarte clar. Încă o dată, sarcina nu este o boală. De ce să mă duc la medic? Pentru că așa știm noi. Sarcina sau urmărirea sarcinii, inclusiv nașterea, trebuie asistată de o moașă care se pricepe la naștere. Eventual, când apar complicații. Dragele noastre moașe care asistau la nașteri până în 89, acum sunt asistente la cezariene. Care fac curățenia după naștere. Nu chiar. Nu, dar sunt asistente la cezariană. Sunt foarte puține nașteri naturale pe care le mai asistă, pentru că așa este. De aceea, de exemplu, acum există Asociația Moașelor care se luptă pentru a redobândi acest drept de a asista nașteri. Vă dați seama cât de mult ar ușura și meseria și medicul, da?
ar ajuta foarte mult medicul, care nu mai este obligat să rămână de la începutul travaliului până la sfârșitul travaliului. Oricum nimeni nu cere asta, dar e aberant să cere așa ceva. Dar cât de mult le-ar ușura lor viața. Pentru că medicii au cabinet, au alte lucruri, au programări, dar nu poți să stai. Dar o moașă poate să stea, pentru că ea intră pe secție la un moment dat și iese când îi se termină tura. În momentul în care moașa asistă nașterea, nu mai există graba aia, că hai că trebuie să nască la 6, am cabinet. Deci, concluzia ar fi să ne întoarcem la firescul, umanul, sarcinii al nașterii. Mulțumesc și pentru aceste informații. Îți propun și te invit să discutăm la următoarea discuție, să vorbim despre ce se petrece cu nou-născutul, care sunt nevoile lui, ce trebuie să se facă imediat după naștere. Da? Mulțumim, ne vedem data viitoare.